Rog timpul să-mi lase timp. Avem timp pentru toate. Avem timp. Oare chiar avem? Oare acest timp ce se măsoară în ani, săptămâni, în zile, ore, minute, în secunde și fracțiuni de secunde, ne-a fost împărțit fiecăruia în mod egal? Și dacă da, cum se face că unii avem mai mult timp decât alții? Oare ni se ia darul în funcție de sufletul fiecăruia, de păcate ale noastre sau ale strămoșilor, de greșeli, de gânduri? Oare acesta să fie prețul pe care îl plătim? Timpul. Mă înspăimântă gândul că timpul meu să fie sfârșit, acum, în câteva săptămâni, luni sau ani. Nu sunt lacomă, sunt doar dornică de a ști, de a vedea, dornică să cunosc lumea, să o străbat de la un capăt la altul, să o privesc ore în șir ca să o pot înțelege, să o admir, să mă îmbăt cu fiecare picătură de rouă, să mângâi iarba, să simt boabele galbene ale nisipului, să dansez cu soarele, să dorm cu luna, dornică să descoper, să simt, să explorez fiecare sentiment, să știu că trăiesc în mine bunătatea și răutatea deopotrivă, ura și iubirea, milostenia și neîndurarea, să simt dulceața fericirii și gustul amar al suferinței, să simt pișcătura ca de bici a fiecărei greșeli și ca să știu a mă feri și a învăța pe propria piele să rănesc persoane dragi, ca apoi să simt remușcarea, rușinea și disperarea de a reclădi încrederea cu prețul sufletului, să ofer bucurii, fără a mă aștepta să le primesc înapoi. Vreau să știu cum e să fii bun și rău în același timp, cum e să jignești și să fii jignit, cum e să ierți și să fii iertat, cum e să iubești și să fii iubit. Vreau să citesc, atât de multe cărți, atât de multă imaginație, atât de multe trupuri care își primesc sufletele atunci când deschis coperțile și mângâi cu privirea fiecare pagină, sorbind cu sete fiecare cuvânt, citind cu nerăbdare fiecare frază. Vreau să cunosc tainele lumii și mersul ei, ca apoi, cu cât știu mai multe, să-mi dau seama că știu totuși atât de puțin. O să am eu timp pentru toate, o să-mi fie lăsat atâta timp cât am nevoie. Nu vreau nemurirea, vreau doar să simt că trăiesc. Timp. Fiecare bătaie a ceasului îmi amintește că îmbătrânesc, că timpul meu se scurge, că sunt doar un om, o ființă efemeră și mă zorește să trăiesc acum cât încă mai e timp.